Bună! Astăzi, după cum vedeți, vom face un pepene felii. Eu cu voi am să fac doar o felie. Puteți să-l folosiți să faceți 6 felii, să faceți un pepene întreg, sau puteți să faceți câte felii doriți, să le folosiți ca și breloc. Eu am făcut unul ca și breloc. Feliile, după cum vedeți, sunt 6. Le-am prins cu Sky între ele. Este făcut pentru nepoțica mea, ca să se joace ea, să taie feliile. Am să lăsăm deoparte, am să las deoparte pepenele. Și ca să facem o felie, vom avea nevoie de fire, bineînțeles. Eu am folosit bumbac și am folosit roșu. Vom folosi roșu, puțin roz, foarte puțin, puțin alb, verde deschis și verde închis. Puțin negru, să-i coasem semințele, după cum vedeți. Vom avea nevoie de croșete, bineînțeles, voi lucra cu două măsuri diferite. Miezul îl voi lucra cu 1,5, iar coaja voi lucra cu 1,25. Avem nevoie de foarfecă, de un act de cusut, dacă doriți să-l faceți ca și breloc, avem nevoie și de o agățătoare pentru chei. Eu am folosit acest plastic ca să-i dăm formă la felie, dar puteți folosi și un carton. Eu am folosit plastic ca să nu se distrugă când se spală. Nu știu cartonul cât rezistă la spălat. Un marcator, pentru că vom lucra în spirală și vom avea nevoie de un marcator de ochiuri. Dacă doriți să-l faceți ca și mine pepene întreg, aveți nevoie de Sky, să se poată lipi între ele. Puțină umplutură, tot ca să-i dăm formă pepenelui. Și ce mai avem nevoie? De spor de muncă. Bumbacul meu este bumbac numărul 5. Are, vă spun imediat, la 50 de grame are 200 de metri circa. Aici îmi spune că se lucrează cu o croșetă de 1,5-1,75. Așa că, da, eu am să lucrez cu 1,5. Miezul, începem cu roșu. Vom începe să facem miezul. Pentru început vom face un cerc magic. În cercul magic vom face 6 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Închidem cercul. La rândul 2 vom face înmulțiri în fiecare ochi, adică vom face 6 înmulțiri și facem câte 2 piciorușe în fiecare ochi din rândul anterior. Avem 2, punem semnul, mergem mai departe și în fiecare
ochi vom face câte 2 piciorușe scurte. 1, 2, avem 4, 5, 6, mergem mai departe, 7, 8, am lucrat puțin și peste firul de început ca să nu trebuiască să-l mai coasem, apoi 12 avem aici, dăm semnul deoparte, la rândul 3 vom face, începem rândul cu un picioruș scurt, ne punem semnul, în următorul loc vom face o înmulțire și mergem așa până la capătul rândului, un picioruș scurt și o înmulțire, iar la final de rând vom avea 18 piciorușe scurte. Am făcut 6, 7, 8 și 9 în același ochi, 10, 11 și 12 în același ochi, 13, 14 și 15 în același ochi, 17 în următorul, 16, mă scuzați, 17 și 18 în ultimul ochi. Următorul rând vom face un picioruș scurt, punem marcatorul. Să știți că mie nu prea îmi place să lucrez cu marcator, eu prefer să lucrez cu un fir de altă culoare, să marchez rândul și asta am să fac, să marchez primul ochi. Am să pun un fir de altă culoare, mi este mai ușor decât să tot schimb marcatorul la fiecare rând, mai ales când se lucrează cu rânduri scurte. Deci am făcut un ochi, avem 1, 2, 3, al patrulea rând, am făcut un picioruș scurt, în următorul facem o înmulțire, 1, 2. Aici vom înmulți din 2 în 2, doar că încercăm să nu înmulțim în același loc, încercăm să intercalăm înmulțirile ca să nu se formeze un hexagon. Am făcut o înmulțire, mergem mai departe, facem 2 piciorușe scurte, 1, 2 și în următorul loc facem o înmulțire. Mergem așa până la capătul rândului cu 2 piciorușe scurte și o înmulțire. În fiecare rând vom înmulți întotdeauna de 6 ori. Doar că v-am spus, intercalăm înmulțirile ca să nu înmulțim în același loc. Pentru că noi avem nevoie de un cerc perfect. Și dacă înmulțim în același loc, se formează niște colțuri acolo unde noi înmulțim. Nu știu, cred că am greșit undeva, dacă vorbesc și nu număr, asta mi se întâmplă, da, uitați aici. N-am mai înmulțit. 1, 2, înmulțire. 1, 2 și o înmulțire. Și dacă nu înmulțim în același loc, nu se mai formează colțurile alea de înmulțire. Mergem mai departe la rândul 5. Vedeți, eu îmi trag firul meu înainte de a face primul ochi.
și vom face 3 piciorușe scurte, 1, 2, 3 piciorușe scurte și o înmulțire până la capătul rândului. Unde vom avea 30 de piciorușe scurte. Ne întâlnim la capătul rândului. Am ajuns la finalul rândului 5, rândul 6 îl începem cu 2 piciorușe scurte, 2 piciorușe scurte și în următorul ochi facem o înmulțire. Mergem mai departe cu 4 piciorușe scurte, 2, 3, 4, și în următorul ochi facem o înmulțire. Mai repetăm asta încă de 4 ori. 4 piciorușe scurte și o înmulțire. La final ne vor rămâne încă 2 piciorușe în care vom face câte un picioruș scurt și vom avea 36 de piciorușe. Am terminat rândul 6. Începem rândul 7 cu 5 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 8, 5 și o înmulțire. Mai facem asta încă de 5 ori până la capătul rândului, unde vom avea 42 de piciorușe scurte. Deci 5 piciorușe scurte și o înmulțire până la capătul rândului. Am terminat rândul 2, 4, 7. Am terminat rândul 7. La rândul 8 vom începe cu 3 piciorușe scurte. 1, 2, 3. Vom face o înmulțire. Apoi vom merge mai departe cu câte 6 piciorușe scurte și o înmulțire până la capătul rândului. Ne vor mai rămâne încă 3 după ultima înmulțire și le vom lucra normal, fără să înmulțim. Iar la final de rând vom avea 48 de piciorușe scurte. Bun, mergem mai departe la rândul 9 și vom face 7 piciorușe scurte și o înmulțire până la capătul rândului, unde vom avea 54 de piciorușe scurte. Acesta va fi ultimul rând cu roșu. Apoi ne întâlnim la capătul rândului să schimbăm culoarea. Deci am făcut 7 piciorușe scurte și o înmulțire. Mai facem asta încă de 5 ori până la capătul rândului, unde vom avea 54 de piciorușe scurte. Am ajuns la capătul rândului. Am făcut ultima înmulțire. Ultimul ochi nu l-am terminat pentru că aici voi schimba culoarea. Deci am făcut un ochi din înmulțire. Mai fac încă al doilea, doar că nu-l termin. Voi lua rozul, voi continua cu rozul, am luat rozul pe croșetă și îl trag printre cele două și așa am terminat ochiul, ultimul ochi. Nu mai avem nevoie de semn, pentru că acum se va vedea unde începe rândul. Și mergem mai departe cu următorul rând, rândul 10, cred. Am pierdut numărătoarea. 2, 4, 6, 8, 9, 10, da. Rândul 10. Tragem puțin de roșu. Vom lucra peste fire, foarte puțin. Aici se va vedea schimbul de culoare, dar
Nu știu, mie nu mi-a să fac schimbul de culoare invizibil, pentru că am încercat în multe maniere, multe modalități, dar n-am reușit să-l fac. Bun, mergem mai departe. Rândul 10, facem 4 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4. În următorul loc vom face o înmulțire. 1, 2. Mergem mai departe cu 8 piciorușe scurte, tăiem firele. Tai roșu, că nu mai am nevoie de el. Deci am zis, am făcut 4 piciorușe scurte și o înmulțire, mergem mai departe, 8 piciorușe scurte și o înmulțire, mai repetăm asta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. În următorul vom face o înmulțire, mai repetăm asta încă de 4 ori. 8 piciorușe scurte și o înmulțire. Ne vor rămâne la final 4 piciorușe scurte și le vom lucra fiecare picioruș în piciorușul lui. Am ajuns la capătul rândului cu roz. Avem 60 de piciorușe scurte. Lăsăm rozul deoparte și acum o să luăm albul. Închei ultimul ochi din rândul 10 cu... Îl închei cu alb. Trag ochiul, ultimul ochi îl închei cu alb. Tragem puțin de fir și mergem în primul ochi din rândul anterior și lucrăm un picioruș scurt. Începem rândul 11, tragem puțin de fire, lucrăm peste ele. Am făcut 1, facem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și o înmulțire. Mai facem asta încă, mai repetăm asta încă de 5 ori până la capăt. 9 piciorușe scurte și o înmulțire, iar la final de rând vom avea 66 de piciorușe scurte. Tăiem rozul, nu mai avem nevoie nici de roz. Ne întâlnim la capătul rândului. Așa, am terminat rândul 11 cu alb. Înainte să începem ultimul rând din miezul pepenului nostru, vom măsura și vom tăia cartonul sau plasticul care îl vom folosi pentru a da formă la felie. Și îl tăiem înainte să facem ultimul rând, pentru că ne va trebui acei 2 mm, 3 care rămân pe margine, ca să putem să lucrăm în continuare. Așa că eu deja mi l-am tăiat. Mergem mai departe cu rândul 12. Aici am terminat ultimul ochi, dar îl voi desface și ca să-l termin cu culoarea verde. Ops. Voi lua verde deschis. Închei ultimul ochi din rând. Trag puțin de alb, trag și de verde puțin. Și mergem mai departe și facem ultimul rând din felie.
Începem cu 5 piciorușe scurte, 1, 2, 3, 4, 5, în următorul loc facem o înmulțire, 1, 2, și mergem mai departe cu 10 piciorușe scurte și o înmulțire până la capătul rândului. După ultima înmulțire ne vor rămâne încă 5 piciorușe scurte și le vom lucra normal. Ne întâlnim la capătul rândului 12, da? 12, 10, 11, 12, cu 72 de piciorușe scurte. Am ajuns la capătul rândului 12. Am terminat rândul cu 72 de piciorușe scurte, am făcut ultimul ochi și mergem în următorul picioruș, facem un picioruș alunecat, un ochi de lanț și închidem lucrul. Mi-am tăiat deja firul. Lăsăm felia noastră deoparte. Luăm cealaltă croșetă mai mică. Luăm și verde închis pentru coajă și începem să lucrăm coaja. Și vom începe cu 2 ochiuri de lanț. 1, 2. Mergem în primul ochi și facem 2 piciorușe scurte. 1, 2. Facem un ochi de lanț, întoarcem și în următorul rând vom face un picioruș scurt, și în ultimul ochi vom face 2 piciorușe scurte. 1, 2. Un ochi de lanț, întoarcem lucru. În primul ochi lucrăm un picioruș scurt. În al doilea ochi lucrăm 2 piciorușe scurte. În ultimul ochi lucrăm un picioruș scurt. Așa avem 4 piciorușe scurte. Avem 4 ochiuri, 1, 2, 3, 4. Facem un ochi de lanț. Întoarcem lucrul. Mergem în primul ochi, lucrăm un picioruș scurt. Un picioruș. În următorul un picioruș. În următorul facem 2 piciorușe scurte. Deci înmulțim în fiecare rând, facem câte o înmulțire. Am făcut 2 și în ultimul vom face un picioruș scurt. Un ochi de lanț, întoarcem lucrul. Mergem mai departe și facem un picioruș, 2 piciorușe. În următorul facem o înmulțire. 3, 4. Mergem mai departe și facem în următorul 5 și 6 în ultimul ochi. Un ochi de lanț. Întoarcem lucru și facem 1, 2, 3. În următorul facem o înmulțire, 4, 5,
6, 7. Un ochi de lanț. 1, 2, 3. În următorul rând, la mijloc facem din nou o înmulțire. 5, 6, 7, 8. Facem un ochi de lanț, întoarcem lucrul, mergem mai departe și facem 1, 2, 3, 4, facem o înmulțire, 1, 2, da, firul ăsta care chiar mi se înnoadă aici, nu vrea să, nu știu ce îi se întâmplă. Deci am făcut o înmulțire, ne-au mai rămas încă 3 și facem câte un picioruș în fiecare. Avem 2, 4, 6, 8, 9 piciorușe. Am făcut un ochi de lanț, întoarcem lucru și facem din nou 1, 2, 3, 4, facem o înmulțire, 5 și 6, 2 ochiuri în același ochi, 7, 8, 9 și 10 în ultimul. Un ochi de lanț, întoarcem lucru, facem 1, 2, 3, sper să nu fie și din cadru, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, avem 11, un ochi de lanț, întoarcem din nou lucru și facem 1, 2, 3, 4, 5, în următorul facem o înmulțire, 1, 2, 7, 8 în următorul, 9 în următorul, 10, 11 și 12 piciorușe. De acum am făcut un ochi de lanț, întoarcem lucruri, de acum nu mai mulțim, mergem cu 12 piciorușe până 13 rânduri. Eu am să vă arăt cum fac ca să nu încurc numărătoarea, pentru că până aici n-am înțeles câte rânduri am făcut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 rânduri avem până aici. Asta este rândul 12. Îl lucrăm cu 12 piciorușe fără să înmulțim deloc. Deci am făcut un rând. După ce am făcut acest rând, mai trebuie să facem încă 12 rânduri. Eu ce am să fac? Eu am să marchez aici acest rând ca să îmi fie mai ușor la numărat. Îmi trag un fir. Așa, și știu că de aici trebuie să am 13 rânduri.
Deci voi face 13 rânduri în total cu 12 piciorușe scurte. Ne vedem, ne întâlnim când am terminat cele 13 rânduri. Bun, am terminat și eu cele 13 rânduri cu 12 piciorușe și acum mergem mai departe cu scăderile. Și vom scădea exact cum am crescut. La fiecare rând vom scădea câte un ochi. Acum avem 12 și facem 2, 3, 4, 5. Încercăm să scădem tot timpul pe mijloc. 5. Mergem în următorul ochi, tragem fir, nu-l închidem, mergem în următorul, tragem din nou fir, avem 3 fire pe croșetă și le închidem pe toate 3 împreună. Am făcut o scădere. Mergem mai departe, mai avem încă 5 din acest rând. 2, 3, 4 și 5. Un ochi de lanț, ne întoarcem. Pot să-mi iau marcatorul meu. Ne întoarcem și facem 1, 2, 3, 4. În următoarele două ochiuri vom lua fir, intru și în al doilea, iau fir și le închid pe toate 3 împreună. Am făcut din nou o scădere. Aveam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Facem un ochi de lanț, întoarcem lucru și vom face 4 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4 piciorușe scurte. Facem din nou o scădere în următoarele două ochiuri. 6, 7, 8 și avem 9 în acest rând. Un ochi de lanț, întoarcem lucru și facem 1, 2, 3 piciorușe, facem din nou o scădere, intrăm în următoarele două și închidem împreună. 5, 6, 7, avem 8, ne-au rămas, un ochi de lanț, mergem din nou cu 3 piciorușe scurte, 1, 2, 3, în următoarele două facem o scădere, 4, 5, 6, 7 în ultimul ochi, un ochi de lanț, intrăm în primul ochi și facem 1, în al doilea mai facem încă 1 și al treilea și al patrulea le lucrăm împreună. Am făcut 3, 4, 5, avem 6, picioruș scurt, întoarcem lucru, facem 2 piciorușe scurte, 1, 2, vom face o scădere, 3, 4, ne-au rămas 5, un ochi de lanț, întoarcem lucru și facem 1 și facem o scădere, 2, 3,
avem 4, întoarcem lucru, întotdeauna vom face ochi de lanț, întoarcem lucru, facem un picioruș scurt, o scădere, un picioruș scurt, întoarcem lucru, facem un picioruș scurt, în următoarele 2 vom face o scădere și ne-au rămas 2, un ochi de lanț, întoarcem lucru și aici vom face, intrăm în amândouă și vom face un picioruș scurt. Închidem cu un ochi de lanț și așa am terminat coaja noastră la felie, la pepenele nostru. Acum luăm din nou verde deschis și vom face conturul. Vom face conturul, voi lua din nou croșeta de 1,5. Vom face conturul aici, dacă am numărat eu bine, avem 35 de rânduri. 9 ne va trebui, ca și aici, 72 de ochiuri. Ne vor trebui pe ambele părți, adică pe o parte 36 și pe cealaltă parte 36. Și vom face în așa fel încât să avem 72 de piciorușe. Am făcut un ochi de lanț. Da, cred că am făcut prea multe ochiuri de lanț. Am tras firul, fac un ochi de lanț și intru în același loc și fac un picioruș scurt. Deci asta este primul. Mergem în următorul rând. Vedeți, luăm în fiecare rând facem câte un picioruș scurt. Mergem în următorul rând și tot așa mergem de jur împrejur. Numărăm să avem 36 pe o parte și 36 pe cealaltă parte. Când ajungem aici în vârf, haideți că merg cu voi până acolo. Îmi pierd numărătoare, dar le voi număra eu mai încolo. Și am lucrat destul peste firul verde de început, voi lucra puțin peste acest fir. Deci intrăm în fiecare rând și facem câte un picioruș scurt. Important este ca firele să fie de aceeași... Aici în vârf vom face 3 piciorușe scurte în ultimul ochi, ca să-i formăm puțin vârful. Așa, și mergem mai departe, de jur împrejur. Ați văzut că i-am făcut puțin vârf aici. Și atunci numărăm, trebuie să avem 36 aici și 36 aici. Ne întâlnim la capăt cu 72 de piciorușe scurte. Așa, am terminat de făcut conturul. Avem 72 de piciorușe. Vom lua miezul pepenelui și plasticul sau cartonul, ce aveți. Am să-l îndoi în două, exact în două, sper să... Așa. Îl îndoi bine și îl fixez. Eu mi-am pregătit aici pistolul cu lipici cald
și îl voi lipi puțin de acest miez. Voi lipi aici ca să pot să lucrez mai bine. Puteți să-l faceți și fără să lipiți, dar vă veți chinui puțin pentru că alunecă. Așa eu prefer să-l lipesc. Dacă nu aveți lipici cald, puteți să folosiți puțin, nu știu, super glue sau ce fel de lipici folosiți. Voi pune puțin așa pe mijloc. Foarte puțin, nu folosim mult, că nu. Și încerc să lipesc exact unde am încheiat rândul. Merg așa pe jumătate, pe mijloc. Vedeți? Îl fixez puțin aici. Am încercat să-i pun mijlocul să fie exact la unde se îndoiește, ca să nu se vadă schimbul de culori chiar așa de tare, să nu se observe. Aici pot să-mi tai capetele astea puțin mai mult, ca să nu mă încurce. Voi lua din nou lipiciu, pistolul meu și pun și pe margine. Vedeți, pun puțin așa pe margine. Foarte puțin, ca să nu ne iasă prin lucru. Am lipit, mă duc și pe partea cealaltă, fac același lucru. V-am spus, ne trebuie doar cât să-l putem fixa aici, să nu alunece, să putem lucra în continuare. Și acum eu, după cum vedeți aici, mi-am marcat vârfurile, ca să știu exact unde e mijlocul, să nu mă chinui la numărat. Și am să fac același lucru și aici. Am să iau primul ochi din rând, am să pun marcatorul și atunci asta este 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36. Și am să-l marchez pe al 37-lea, care va fi primul din cealaltă parte. Deci aici este. Iau croșeta și acum fie numărați de aici 36 de la semn, de la semn numărați înapoi și continuați cu acest fir ca să nu-l mai tăiați, fie îl tăiați, eu îl tai și încep din colț, din vârf, pentru că mi-e mai ușor. Deci mai bine facem așa, facem un ochi de lanț la final, un picioruș alunecat, un ochi de lanț, tăiem firul, îl ascundem puțin în lucru, îl tragem puțin printre ochiuri ca să rămână fixat, el oricum va rămâne acolo înăuntru. Așa. Și intru cu croșeta aici în primul ochi care l-am marcat. Intru și aici în primul ochi care l-am marcat cu marcatorul. Pun față pe față, dos pe dos, pun, da, mă scuzați. Iau din nou firul meu verde, puteți să și coaseți cu acul. Eu prefer să să-l prind cu croșeta, că îmi iasă bordura aia verde așa mai frumoasă. Trag firul prin felie,
Las puțin mai lung aici, ca la urmă să-l cos, să-l ascund bine, să-l închei. Trag și prin coajă. Și las așa, nu fac ochi de lanț, merg mai departe. Intru în următorul ochi din partea verde și intru în următorul ochi din cealaltă parte, din miez. Și fac picioruș alunecat. Și merg așa până tot de jur împrejur. Vedeți, facem picioruș alunecat, intrăm dintr-o parte în cealaltă. Luăm un ochi de aici, unul din spate. Sper să se vadă ce fac eu aici. Așa, și facem piciorușe alunecate. Mergem așa de jur împrejur până ajungem cam pe aici, așa, în cealaltă parte, pe la jumătate, și ne oprim să băgăm puțin umplutură. Ne întâlnim acolo. Am făcut piciorușe alunecate de jur împrejur până când am ajuns la 3 sferturi, cam așa, 3 sferturi am unit părțile noastre. Luăm umplutura acum și introducem puțin câte puțin așa. Punem umplutură cât să își păstreze forma. Nu multă, pentru că dacă el are deja plasticul sau cartonul care îl punem, nu trebuie să-l deformăm prea tare. Deci ajunge. Mai pun puțin, foarte puțin. Acum o să încercăm să nu prindem umplutura în croșetă. Cam dificil, dar încercăm. Așa, și mergem mai departe. Continuăm să unim părțile noastre, mergem tot așa dintr-o parte în cealaltă, luăm piciorul și tragem fir și facem picioruș alunecat. Ne întâlnim la capăt. Am ajuns la capăt. Aici nu tai firul, pentru că dacă eu pe acesta îl voi face ca și breloc și am să-i agăț agățătoarea pentru chei, și atunci mă duc, merg mai departe și facem câteva ochiuri de lanț. Facem, nu știu acum văd eu, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. ...30 de piciorușe scurte, de ochiuri de lanț am făcut. Îl voi trece prin inelul meu de metal. Mă va încurca puțin acel fir, așa, dar așa. Am făcut ochiurile de lanț, mergem aici în următorul și facem un picioruș alunecat ca să le unim. Mai facem încă un ochi de lanț
Tragem firul. Tăiem puțin mai lung ca să putem să-l coasem, să-l fixăm bine. Așa, și luăm un ac și începem să ne ascundem firele. Fixăm bine pentru că să nu se desfacă. Mergem așa înainte și înapoi cu firul până când credem noi că este destul de fixat. Am și celălalt capăt. Și facem același lucru. Să știți că eu lucrez foarte strâns și, după cum vedeți, nici acul nu intră unde trec eu cu croșeta. Dar mie așa îmi place să rămână lucru fix, să nu fie găurele prin el. Bun, aproape gata. Luăm firul negru. Eu am aici un fir, este puțin mai grosuț. Am să-l împart în două, am să-l desfac. Chiar și în trei, pentru că e destul de gros. Să facem semințele noastre. Facem un noduleț. Intrăm cu acul așa dintr-o parte. Eu mă duc până cam pe aici așa. Trag firul, încerc să trag nodul să-mi rămână mie în interior. Nu vrea să mai meargă, să agăța sigur într-un fir, dar nu e nicio problemă. Și acum încep să fac semințele. Vă folosiți imaginația, eu nu prea am imaginație. Merg așa, cum trec de 2 ori. Ca să rămână fixate bine. Facem și aici pe mijloc câteva semințe. Continuăm. Da, asta a fost. Vedeți, am cusut semințele. Seamănă pepene, nu? Ce spuneți? Sper să vă fi fost de folos cu tutorialul meu. Dacă sper din tot sufletul să nu fie ieșit prea mult din cadru, să fie explicat exact cum trebuie. Dacă nu am explicat și dacă aveți nelămuriri, vă aștept pe Facebook, Luncinetul din Nona Elena Maria.
Deci asta a fost, mie mi-a ieșit puțin mai mică, pentru că de data aceasta am folosit alte fire. Celălalt pepene l-am făcut cu un fir diferit. După cum vedeți, este mai mare. Și eu aici, pe acesta l-am făcut ca breloc, da? Vedeți, aici am avut deja toate lanțurile astea și l-am avut, nu știu de la ce breloc l-am luat și am zis nu-l arunc, că-l voi folosi și ia că l-am folosit. Aici am făcut ochi de lanțuri. Dar dacă doriți să-l faceți pepene, mai faceți încă 5 felii, așa, și va veni aproape rotund, nu este chiar rotund. Și atunci veți folosi și acest cai. Pe o parte puneți unul și pe o parte cealaltă, așa am făcut eu la celălalt. Și l-am cusut cu firul negru, am cusut puțin, am trecut prin el. Chiar dacă el este adeziv, are adeziv de desubt, am cusut ca să-l fixez bine. Și așa veți face felii și copiii, nepoții voștri se vor juca cu... Pentru că la mine acesta a fost scopul, să fac un pepene tăiat ca să se distreze fetița mea, nepățica mea, vedeți? Să se distreze, să-l taie, să-l unească înapoi. Vă mulțumesc din suflet că m-ați urmărit. Dacă v-am plictisit cu introducerea și cu finalul, vă rog să mă scuzați. Nu-mi rămâne decât să vă mulțumesc, să vă rog să vă abonați la canalul meu dacă n-ați făcut-o încă și pe viitor sper să vin cu alte proiecte frumoase și pe placul vostru. Vă mulțumesc încă o dată. Spor la muncă vă doresc!